Salutare fraților, eu sunt George, bine ați venit pe canalul meu. Astăzi o să vă las cu un videoclip în care am parcurs 120 de kilometri să găsesc cât mai multe benzinării, unde am cumpărat cele mai random chestii care le-am găsit în benzinării sau măcar cele mai random chestii care mi s-au părut mie că au fost din benzinăriile acestea. În 5 benzinării m-a lăsat să filmez, într-una nu m-a lăsat, au fost 6 benzinării în total. Stați geană pe clip, fraților, că este foarte interesant. Dați acolo un like la sfârșitul vlogului dacă v-a plăcut. Bun, fraților, intrăm în prima benzinărie. Ne uităm să vedem ce găsim de lucruri mai rare. Aici avem apă, bere și așa mai departe. Buenas. În chipsuri. Un momento. Que ahora să avem mașinuțe de copii. Aici avem niște dulciuri. Habar nu am. Uitați. Să vedem ce e mai straniu pe aici. Rachete. Partea asta avem chipsuri și așa mai departe. Miere. Avem aici cuțite care nu o să cumpăr, chiar dacă nu este extraniu așa, dar nu o să cumpăr. N-am găsit, fraților, cine știe ce. Am luat și eu cafea de drum. Mergem la următoarea benzinărie, fraților, să vedem dacă găsim mai ceva mai interesant. De moment am găsit niște cuțite și așa mai departe, dar nu o să le cumpăr, că nu o să le dau folos. O cafea am cumpărat și mergem mai departe. Ne bem și cafeluța. Îi dăm o pornire aici frumoasă. Și trecem, fraților, la următoarea benzinărie. V-am pupat. Bun, fraților, am ajuns și la a doua benzinărie. Să luăm toate cele din mașină. Mergem la a doua benzinărie să vedem ce găsim. Suntem aici cu mașina frumos. Vedem ce găsim aici în a doua benzinărie. Să vedem dacă găsim ceva rar, straniu, pentru că în prima benzinărie dulciuri, chipsuri, apă și așa mai departe, jucării. O să fac undeva la 120 de kilometri în căutare de benzinării. Acum când intru o să dau camera pe față să puteți vedea. O să vorbesc și puțin mai încet, pentru că aici dacă vorbești tare, mai ales română și așa, este problemă. Bun. Intrăm în benzinărie. Până așa. Aici este puțin mai mare. Spălător de geamuri. Avem gaz.
Asta este. N-am văzut niciodată, cred că aia o să cumpărăm. Avem aici uleiuri și așa mai departe. Mâncare de pisici, de câini. Ochelari. Avem aici lucruri de femei. Avem pe partea asta apă, sucuri, jucării iar, mâncare. O să dăm o tură peste tot, să vedem ce găsim. Aici este bere, energizant, chipsuri, iar mai multe chipsuri, dulciuri, țigări în partea elantă, vinuri, înghețată, iar mâncare. Cred că o să luăm acesta și o să-i dăm lui fratele meu care fumează, eu nu fumez. Bun. Mergem cu plata. Uitați aici mănuși. Avem lumini LED, dar sunt interzise aici în Spania. Da, fraților, cum v-am spus, revenim cu plata. V-am pupat. Bun, fraților, am ieșit și din benzinărie, plata făcută. Vreau să vă arăt tichetul la toate, dar nu mi-a dat tichet nici la cafea, nici aici, dar o să le pun pe o masă. Când termin de cumpărat toate, ne îndreptăm către mașină. O să vă arăt și în detaliu produsele cafea. N-am ce să vă arăt, este o cafea de la Starbucks, dar pusă într-o cană așa de carton. Asta am cumpărat. O să vă arăt în detaliu, fraților. Revenim de la următoarea benzinărie. O am undeva la 15 km. V-am pupat. Bun, fraților, după câteva minute bune de drum, am ajuns și la următoarea benzinărie. Cam asta este tot cu mașinuța noastră. Vedem aici ce mai găsim. Este o benzinărie mai mică. Nu știu dacă mă lasă să filmez înăuntru, dar încercăm. O să întreb prima oară și dau drumul la rec. Am cerut acordul, fraților. Mi s-a spus că da. Avem aici curățător de injectoare și așa mai departe, lumini, fuel cap track, anticongelant. Uitați ce drăguț. Avem aici avem lucruri de femei ca în partea asta lantă, dar este o benzinărie mult mai mică, așa că avem foarte puține lucruri. Avem sucuri și așa mai departe, chipsuri. Uitați, eu cred că o să luăm o mașinuță. Cu o mașină așa o să filmăm. Sau o să luăm o maimuțică de asta. Da, cred că o să luăm asta. Cum vi se pare, fraților? Asta cred că am lăsat telefonul în mașină, dar revenim cu plata. Vale. Muchas gracias. Hasta luego. Am cumpărat ce mi s-a părut mie mai straniu, fraților. O jucărie de copii, să vedem cui o dau. Dacă găsesc vreun copil pe stradă, o simplă jucărie, dar poate face un copil fericit. Mergem la următoarea benzinărie, tot așa undeva la 15 km, fraților. V-am pupat, revenim. N-am filmat asta, fraților, dar jucăria i-am dat-o lui fetița unui coleg de box care l-aveam eu mai de mult. Sper să se bucure de ea. Bun, fraților, avem puțină muzică pe fundal. Sper să nu fie problemă. Bun, fraților, am ajuns
și la elaltă benzinărie. Uitați. Avem puțină muzică pe fundal, o să încerc să vorbesc cât de repede posibil ca să nu-mi iau copyright. Avem și o pisică aici. Ochiul cunoscător. O să cer aici. O să cer aici și voie și revenim. Bun. Avem aici ce am găsit în toate benzinăriile. Lucrul ăsta e de moment cel mai rar. Uitați, suporturi de telefoane, căști, fuel cap track am găsit și în alta. Aici încărcătoare la brichetă și așa mai departe. Deodorant, înghețată. Să vedem ce sucuri, dacă găsesc un suc mai extraniu. Dar cred că o să iau suportul ăla de telefon, care nu l-am văzut niciodată. Avem aici și oreo astea, dar cum trebuie să slăbesc, nu o să le iau. Dacă nu le mănânc, cred că o să iau suportul ăsta de telefon. Cred că este prea mare, dar să vedem. Revenim cu plata și vă spun ceva. Aici ne-a spus doamna foarte amabilă de la casă că avem și pentru căței. Uitați, că i-am explicat ce fac. Dar este pentru căței mari și eu am un cățel foarte mic, așa că o să iau acest suport. Bun, fraților, am ieșit și din benzinăria asta, cea mai amabilă doamnă de până acum. M-a lăsat să filmez, mi-a arătat mai multe produse pentru căței și așa mai departe. Am luat acest suport pentru că nu l-am văzut în viața mea, să vă spun. Am și eu un suport pe Skoda, dar Skoda este la reparat. Și am venit cu asta. Ne revenim cu următoarea benzinărie. Nu știu, habar n-am de unde e, trebuie să caut pe Google, dar revenim, v-am pupat. Bun, fraților, am revenit cu următoarea. Uitați, următoarea benzinărie. O să cerem voie, ca de fiecare dată, să filmăm. Poate este interzis a filma și o să mergem în altă parte, pentru că dacă nu vă arăt interiorul benzinăriilor, pardon, nu are niciun farmec videoclipul. O să vedem dacă ne lasă, o să cerem voie, ca de obicei, și revenim. Bun, fraților, avem primul fail. Ne-a spus că nu se poate filma, pentru că le-a spus șeful că nu. S-a contactat înainte, au mai venit oameni să întrebe și ne-a spus că nu se poate filma. Nu este nicio problemă. V-am spus, nu cumpărăm nimic. Erau niște cuțite și așa mai departe. De-aia îmi place să cer voie mereu, pentru că înainte să mă dai afară, mai bine cer voie, nu filmez și merg la alta, fraților. Nu este dezamăgire, se poate întâmpla, este un loc privat. Dacă șeful le-a spus că nu se poate. Revenim cu următoarea benzinărie, fraților. Bun, fraților, după failul care l-am dat, nu este chiar fail, dar v-am spus, este un lucru privat, o încăpere privată. Dacă nu vrea șeful ca să se filmeze, nu se filmează. O să mergem în altă parte să vedem dacă ne lasă. Până acum ne-a lăsat. Chiar ultima benzinărie a fost foarte drăguță. Opa! Ce grof frumos avem aici. Mai dați și voi cu asfalt pe aici, după ce că nu ne lăsa să intrăm. glumesc. Bun. O să mergem la următoarea benzinărie. Habar nu am de unde este. Habar nu am. Dar dacă ies pe autostradă, o să o găsesc. N-am mai pus nici pe internet, nici pe nimic. Eu cred că dacă ies pe autostradă, o să o găsesc. Dacă nu, o să mă întorc, nu este nicio problemă. Dar una o să găsesc în ăștia 100 și ceva de kilometri, 100%, cu siguranță.
Ieșim pe autostradă cu bătrâna noastră, care merge extraordinar. Avem un nou trepied. Oamenii care mă urmăriți pe Instagram știți. Bun, am cumpărat până acum o scrumieră, că nu-mi ieșea numele. Am cumpărat maimuțica aia de jucărie. Am sărit puțin peste viteză, dar n-are nimic. V-am spus, limita legală. Am cumpărat suportul de telefon care o să-l încercăm pe mașina lui fratele meu. Să vedem cum merge. Eu nu l-am văzut niciodată așa mare, așa robotic, să spunem. Apropo, mi-a spus doamna din benzinăria trecută, nu asta care nu ne-a lăsat să filmăm, domnul era un băiat, mi-a spus că nu trebuie neapărat să cumpăr ceva, că dacă mă lasă să filmez e că vrea ea și nu neapărat trebuie să cumpăr ceva, dar cum este un video cumpărând chestii cele mai rare din benzinării, trebuie să le cumpăr și o să le fac și folos. Chiar dacă nu m-am dus specific să le cumpăr, mi s-a părut rar, am cumpărat și o să le pun în folos ca să nu dau banii degeaba. De exemplu, un suport de mobil este folositor, maimuțica aia o să-i dau cuiva, unui copilaș folositor, scrumiera tot lui fratele meu o să-i o dau folositoare. N-ar trebui să fumeze în mașină, dar n-am mai văzut pe nicăieri o scrumieră de asta cu lumini, cu depozitări de țigări. Eu nu încurajez pe nimeni, vă spun de acum, eu nu fumez, nu beau alcool și alte chestii nu mai vorbim. Eu nu încurajez pe nimeni, nu faceți așa ceva, este dăunător pentru sănătatea voastră. Dar mie mi s-a părut un lucru curios. Un cuțit, de exemplu, n-am să-l cumpăr. Pentru ce? Pentru că nu o să-l folosesc. Cuțitele alea se pot folosi când te duci pe la munte să tai un salam, să tai o brânză, ceva. Dar eu nu mai m-am dus la munte de mult, așa că nu o să o folosesc. Și nici în casă am cuțite de casă. Nu trebuie neapărat să iau cuțite așa colorate și de fluturi și așa mai departe. Avem și noi aici în Spania niște gropi frumoase, dar asta este. Nu știu dacă se apreciază pe cameră ce grope aveam acolo la benzinăria trecută. Cu totuși este o benzinărie foarte mare. Cred că este un lanț de benzinării foarte mare. Este prima dată care văd numele acesta. La 300 de view-uri care am eu, nu-i fac nici reclamă, nu-i fac nimic, așa că poate nu interesează să se filmeze înăuntru. Am văzut, nu știu cum se numesc, o să las pe aici în text cum se numesc, ca să dai curent de la o mașină la alta, dar nu mi s-a părut atât de straniu, de exemplu, ca suportul de telefon, care mi s-a părut foarte straniu. Bun, fraților, gata cu vorba, revenim de la următoarea benzinărie dacă o găsim. V-am pupat! Bun, fraților, aici am primit acordul. O să vă arăt în partea cealaltă, să vedem ce lucruri găsim pe aici. Am dat o tură așa înainte. Avem același lucru. Benzinărie Repsol. Aici blurăm, știți ce se află, dar nu vreau să scot așa ceva pe canal. Avem aici mâncare de căței, roluri, habar nu am ce se găsește aici. Oh, uitați, avem aici căni, sticle, avem aici niște plusuri. Cred că o să iau acest plus, pentru că fratele meu are o pisică și seamănă cu acest dragon. O să iau acest plus, fraților, trecem cu plata. Bun, fraților, aici n-am avut nicio problemă de sunet, dar am tăiat niște părți și le-am luat sunetul jos pentru că era muzica foarte tare din benzinărie. Asta este, n-am ce face, nu pot să le zic la oameni să dea muzica mai încet. Dar continuăm cu video. Am făcut și plata, dar o să o tai pentru că nu vorbeam deloc și se auzea doar muzica pe fundal și n-are rost să vă las
acel cadru. Revenim cu vlogul. Bun, fraților, am ieșit cu plușul. O să vă arăt și pisica lui fratele meu. O să vorbesc tare pentru că este foarte multă muzică, iar băieții ăștia foarte de treabă. Un băiat și o fată era foarte de treabă. Nu fac nicio reclamă, știți, la câtă lume mă urmărește, dar până acum Repsol a fost top, fraților. Revenim cu următoarea benzinărie. Bun, fraților, am ajuns aici, la altă benzinărie. Cerem acordul să vedem că bagă lumea aici benzină. Cerem acordul și revenim. Am luat și acordul de la un om foarte amabil. Avem aici niște sucuri. Aici un aloe vera. Bun, aici nu sunt lucruri chiar așa de stranii, dar avem aici o măsuță, asta mi se pare interesant. Bar nu am aici ce o să iau, pentru că nu sunt lucruri așa stranii. Avem aici WD 40 și așa mai departe. Nu găsesc nimic straniu, fraților, aici la vapor. Acesta pentru motociclete, cred, drujbe și așa mai departe. Ziare. Aici avem iar același lucru. Asta mi se pare foarte interesant, cred că o să cumpărăm. Este făcut din... o să pun aici, că nu știu cum se numește, dar cred că o să cumpărăm asta, fraților. Bun, fraților, am găsit primul lucru care mi se pare cel mai rar lucru făcut la mână aici, cu, nu știu cum să spune în română, dar o să caut pe internet și o să vă spun. Habar nu am. Este ca o ceșculiță, așa zice eu, dar e făcută la mână, pintată la mână, totul e făcut la mână, fraților, aici, în Teruel. Nu știam dacă o să mă lase să filmez, pentru că era un om în vârstă și nu știam dacă o să-mi dea voie, dar totuși nota 20 iar pentru aici benzinăria asta. Sivera se numește. Nota 20, fraților, făcută la mână. Asta chiar o să o păstrez eu. Și cam atât, fraților. Uitați ce pisicuță frumoasă. O să-i dăm aici de mâncare. I-am cumpărat, n-avea mâncare de pisici, dar o să-i lăsăm aici, că poate, stați o secundă, să mănânce sărăcuța. Uitați. Hai, să te mănânc. Așa. Bun, fraților, acest pluș l-am cumpărat cu multe detalii, foarte frumos. V-am spus că l-am luat pentru că este asemănător cu pisica fratelui meu. Este neagră întreagă cu ochii verzi. O să-l lăsăm pe undeva aici. Am luat acest suport cu ventuză de biciclete. Nu știu dacă se vede bine. La fel o să-l lăsăm undeva aici. De biciclete, un suport de telefon, pardon. Ce am mai luat? Asta a fost a doua cumpărătură. Uitați ce calitativ este, cât are și lumină, dar se rupe, se desamblează tot. Dar e important că are lumină. V-am spus pentru ce este, nu mai mă repet, nu vreau să fac reclamă la genul ăsta de chestii. Am luat asta, e cea mai bună cumpărătură care am făcut-o, e făcută din un material care iar nu știu cum se numește, vi-l las aici. Și este făcută la mână, pintată la mână, totul făcut la mână, o las aici să nu se spargă.
1, 2, 3, 4. Mai trebuie să avem încă un lucru. Da, un lucru care i l-am dat lui fetița colegului meu de antrenament. Și nu mai avem alt lucru pentru că din ailantă benzinărie nu ne-a lăsat să filmăm. Cam asta este, uitați unde sunt eu. Luând asta de aici pentru că o folosesc eu pentru filmat. Chestiile astea le-am găsit, cele mai random chestii din benzinării, fraților. Cam asta am cumpărat. Asta a fost 9 euro. Asta țin minte că a fost undeva la 15. Asta a fost 7,50 dacă nu mă înșel. Și asta a fost tot cam 7,50 sau cam așa. Bun, fraților, până aici video de azi. Dați un like, apăsați pe butonul de subscribe, scrieți un coment dacă v-a plăcut video, pardon. Ne vedem în video următor. V-am pupat!